calea ferată industrială dintre cariera Bistrița și uzina sodică Govora, Ciceh Soda Govora SA. Cale ferată pe ecartament de 760 de mm, fiind cea mai lungă cale ferată industrială din România, având o lungime de 46 de km în județul Vâlcea. Nu s-a mai circulat de când au sistat producția de sodă calcinată de la Govora. Asta ar fi o veritabilă cale ferată turistică pe ecartament îngust, în special pentru mocănițe. Suntem în raza comunei Costești din județul Vâlcea și, după cum se vede, calea ferată nu mai a fost folosit de vreo 2-3 ani. Mai treceau locomotive izolate, adică fără vagoane și fără nimic ca să prevină furturile. Aduceau câteva zeci de tone de piatră, 20 de tone de calcar de la cariera Bistrița, care e mai sus în amonte, 46 de km până la uzina sodică Govora, Ciceh Soda Govora SA. Costești. Ar fi păcat să se